Bine v-am regăsit la un... Salutare și bine v-am regăsit la un nou episod. Astăzi ne jucăm cu Ionuț. What? Asta e mașina mea. E mașina ta? Da. Ți-ai luat mașină? Da, mi-am luat BMW. Vreau și eu. Vrei să o facem pe asta sau? Da, o facem pe asta. Deci... Da, aia e a ta, să știi. Asta? Nu, tu mai ai una încolo. Păi o văd. Dar o să mergem cu asta. Nu știu unde s-a pus. Să pun... uite mă că am învățat. Cam se mișcă aiurea, dar nu vă supărați pe mine. N-am nicio vină. Mamă, ce-am spurat în sus. Cine o conduce, eu sau tu? Eu. Vreau și eu să o conduc. Please. Mai vede? Please. Nu mai știu ce. Dar oricum trebuie... avem nevoie... De ansamblat. Nu de ansamblat. De pus motorul. Dar tu ai pus toate roțile. Păi motorul l-am pus. Ai pus motorul? Da. Benzină. Hai să mergem să luăm Hungry. Stai puțin. Că... încă capot aici. E de la mașina asta. Cine este, mă? N-avem o ușă. Ăsta e prietenul meu, Gigi. N-avem o ușă. N-am ce să-i fac. Furăm de la mașină. Da. Uite că astea sunt roșii. Furăm. What? Unde e banana? Banana? Gata. Satan. Muși de la mașini. Bă, dar i-ai pus benzina? Nu. Nu i-ai pus. Păi pune tu. Dar pe ce e? Pe gaz, pe motorină, pe benzină? Pe gaz. Păi toate sunt pe gaz. Cred. Bă, dar hungry. Păi tu n-ai mâncat. Da, am mâncat, dar... Uite un hamburger aici. O conduc eu? Please. Help me. Nu. Mă lași puțin să făceam un ghiozdan? Dacă ai pistol, ești cel mai tare. Dacă am ghiozdan. Uite că. Bă, eu nu știu să filtrez. Da, am 3. Și după aia ce trebuie să fac? Să închid asta? Ce? Trebuie să închid asta pe pat. Da. Da, ai pus 9 litri. Păi trebuie să-i pun acum. Ia uite, ce pușteam. 3. Bă, dar măcar până la Da, nu vrei să dau una în cap? Nu, bă, stai acolo. Da, bă, da, ai pistol? Nu ai pistol? Ai pistol? Da, bă, uite, am o grămadă. Am și ăstea, am 3. Bun, o să avem, bă, să le, bă. Cum să pun asta, să dau asta? Frate, cum să închid asta? Open. Gata? L-am închis. Mă duc să conduc. Bine. Da, ai luat tot? Ce-s eu? Da, ai mâncat, nu? Da, mă, eu am mâncat. Hai să mergem. O conduci tu, nu? Da. După o conduc eu. Da, mai conduci tu, mai conduci eu. Când ne oprim la următoarea stație, atunci... Bă, dar n-am voie să intru în mașină. Dau cu clos. Gata. Ba. Stai. Gata, frate. Și să pornești, da? Stai, bă, că am mutat frâna de mână. Așa, da. Cu ajutare. Hai. Opa. Pornești la drum, du-te. Bă, nea Gigi, bă, hai mă, mergi mai bine. Ce ai făcut, mă, nea Gigi? Bă, nea Dar Gigi. nu trebuie să mai stingi tu frâna de mână cu mâna. Ai aici un buton. Păi da. Ce am făcut, mă? Ce? Am crezut că... Hai, dă-i viteză, bobiță, dă-i. Dacă mai virează și mașina asta... Ai butoane noi? Da. Ai, bine, bă, așa, da. Ca înainte nu-mi plăcea, când aveam butoane noi. Derapează mașina, face... Nu mă derapează, lasă-o în pace. Da, merge viteză. Nu-mi place. Bă, lasă-o mai ușor. Că nu suntem pe circuit, bă. Bă, nu suntem pe circuit. Am 160. Bă, nu suntem pe circuit. Bă, să ne ia foc motorul, bă. Dacă mai aveai și benzină, zic. Bă, să nu consumi repede benzina. Bă, da. O consumi repede? Da, serios. Uite, avem ceva acolo. Ce e aia? Bă, uite aici. Dacă mai oprești eu... Oprești. Dar aici e magazin, bă. Hai să furăm. Nu, bă, nu. Pe bune, frate, și-am oprit degeaba.
Stai, bă, nu știu, dar n-am văzut. Nu-i mă magazin. Sau? E sigur? Nu-i, hai jos. Eu mă dau Stai jos. să opresc mașina, că după aia consum mai multă. Dă-i, hai. Așteaptă-mă și pe mine, că tu n-ai arme și poți să mori. Ce asta? Villager. Bă, e un fel, bă, uite, e un fel. N-ai ce să E cumperi. cea de scean. Și ce Cât ce? costă ce? Bloxicola! N-am așa ceva. Stai puțin, ce să? Bă, aici vino, Ionuț, că mai e ceva. Vino după mine. Uite aici. Nu ești. Ah. Dar sper să ai ceva, sper să nu fii cu zombie. Dar n-ai pistol la tine? Ăla. Păi să-l omori. Îi? Saint Clair. M-a făcut de râs. Chiar că ne-am luat rău. Bă, cine e ăsta? Sel. Acum trebuie să-mi dai mie să conduc. Please. Bine. Haide să mergem să conducem. E la mașina mea, da. Știu că era mașina, dar nu știu care și cum e mașina mea. Următoarea dată o să iau eu mașina mea. Și o să conduc eu mereu. Unde? Au, Dar mă. de ce nu luăm fiecare câte o mașină? Stai. Păi asta nu-mi place. Mai bine... Ești bine? Deci, nu știu cum să o manevrez, ca să știi de pe acum. Apasă pe mine. Așa. Hai că stag eu frate mine. Gata. Dă-i drumul. Așa, hai să-i dăm drumul. După aia o conduci tu. Bă, dar nu pleacă. A, pleacă. Gata, pleacă. 129 ca radio. Ce să mă... Mamă, dar ce... Ce? Ți-a deschis capota? Nu deschide capota, bă. Lasă-o închisă. Bă, știi că am voie să văd prin afara mașinii? Știu. Ne-a scenariu, bro. Uite o casă acolo. Wow, aici? Aici, da. Da, mergem acum, ne oprim acum. N-ai, bro, ce da și... Bă, eu scot pistolele. Scoate pistolele, bă, scoate... Ție Oricum, nu-ți dau. acum au pornit, mergi tu cu ea. Dar eu nu-ți dau pistol ție, sau? Bă. Nu. Bă, Lilo, am făcut accident. Mă doare. O conduci. Hai că scoși ție o armă și tragi cu ea. Ah, e mai fain, bă. Uite, acum ai un buton. Dar nu Uite, știu. mami. Stai că ți încarc arma. Am pistol. Ia, Va. uite, tragi tu că ăsta și... Wow. Trag eu Wow. ăsta. Pistolul meu. Ia. Gata, băieți, sunteți pregătiți? Sunteți mulți, gata. Gata, Am și eu. prietenii mei, unde sunteți? Eu te fac. Bă, cum se deschide ușa? Păi n-ai cum acum voie. Stai puțin, că dau eu arma jos. Deschide... Tragi în ei, da? Mutantă, mami, tăi de mutant. Unde ești, bă? Bă, nu te... What the... Hai, nabi. Trag eu pentru tine. Bă, nu merge. Să-l omor. Nu știu pe ce buton s-a pus. Pe ăla de pușcări. Dar mi dă pușca jos. Mamă, câte iteme sunt aici. Mamă, ce-aș mânca. Bă, dă-mi arma. Ia tu arma. În cap tragi. Bă, dar nu merge pe bune. Ai dreptate. Ăsta ai băguit. Ah, e băguit toat. Mai e un pistol aici, mai e un pistol. Dă-mi. What? Pick-up. What? N-ai voie tu. E ăsta, am și de asta. What? Ba, am voi, uite Bă, că... dă-l jos. Bă. Dă-l jos. Da, mi-l dă jos. Pușcă-l tu, că mi... Bă, pe bune dacă merge. Nu știu ce s-a întâmplat cu jocul ăsta, dar... Bă, eu trag în el. Trag în... Bă, eu trag. Bă, fie... Nu mergi! E băguit, hai să plecăm de aici. N-ai, da, pușca mea, nu că eu o lăsăm. Eu trebuie să o recupereze acolo. Eu... N-ai, bro, n-ai. Eu am murit. Gata. Sunt bine. Hai Da. să mergem. Stai puțin să-mi iau gozanul. Bă, eu nu mai am hungry. Bă, hai bă să merg. Păi hai bă, condu tu, că eu nu știu să conduc. Eu te bag în șanțuri. Hai, Ionuț, hai repede, lasă pușca, lasă-o acolo să mănânci el. Da, să acolo să mănânci el. Pușca, că n-are.
Să iau înapoi. Păi le-au pe toate. Păi hai mai repede. Gata, gata. Bă! Hai mai repede că mă hungry. Bă! Bă, frate, bă, hai, bă, păi nu pot să iau. Păi nu merge să le pun. Nu mai... A, gata, gata, gata. Hai, mai repede, hungry. N-ai, bro. Hai la hungry. Hai să mergem. Hai că nu mai am hungry. Bă, închide ușa, că nu o să mergi cu ușa deschisă. Nu? Eu așa sper. N-ai, bro. Salut, papa zombie. Dă-i. Mam, dar ce ăla urma să ușa deschisă. Cristina. Bă, nu mai am nici Nu stamina. cu o casă, Bă, dar eu nu mai am stamina. Oa, de ce nu știu. Hai că asta e casă dacă e. Hai mai repede, dă-i viteză. Niu. Cât ani de aici tu? Bă, vezi că ai stâl. Bă, eu nu-ți bă, dar îți bag joc de videoclipul ăsta. Du-te înainte. Sau nu știi să vorbești. Să vorbesc. Haide, dă-i, viteza luminii. Mamă, ce frumos e. Dacă bate vântul, nu se întâmplă nimic mașină. Păcat de radio ăla, că pic 129 de robă. Bă, mai are benzină măcar? Nu! Ne împinge vântul ăla! Bă, măcar mai merge mașina, nu? Da, fac ce numai driftă. What? Ah, crezi că e ce... Uite o casă. Scuze pentru driftul ăsta. Da. Papa, video. Lasă, frate. Bă, nu s-a întâmplat. Bă, bă, nu se poate. Deci pe videoclip am crezut că murim și n-am murit. Păi da, bă, dar eu știu să conduc. Da, știi tu să conduci. Eu sunt România, bă, că la. Stai puțin. Am 1000 de oaspeți. Cine a făcut așa urât? Nu eu. Am murit unul. Gata, de acum trage. Acum nu mai e băguit. Am tras deja îmi spui dacă mai e. Gata. Gata, nu mai e nimeni. Te rezolva pe viață. Hungry, avem hungry. Hungry. Bă, mai nu, fugi de aici, că dau un bombă. Hamburger! Bă, nu. Ia tu și mănânc un hamburger. Dai să mai că... Uite, avem apple. Mâncare. Apple. Wow. Mai avem mâncare. Oh, uite ce mâncare frumoasă. Am văzut acum. Și aici o pizza dacă vrei. Mănâncă tu, dacă vrei. Dar tu ai full? Eu am full mâncare. Da, să mai căutăm ceva pe aici. Bă, să mai căutăm ceva pentru mașină. Canistră. Gaz. Să fie gaz. Cum să văd? Acolo, la capacul ăla de acolo. Să te uiți. Dacă nu mi-l dai mie și-l verific. Stai, nu știu cum. E gaz. E gaz. Îl luăm cu noi. Nu, îl bag direct în mașină. Bagă-l în mașină și dacă nu mai are... Și mai caută ceva înainte mea. Numai bomba aia. Bomba aia o iau cu mine după. Adică nu iau. Hai că a fost bună pistolul nostru. Pistoletul nostru. Că eu nu mai pot să... Mă, dar am rămas cu 7 litri. Vezi că e nu. La mașină? Da. Mașina are 7 litri. Dar nu prea se pune. Bă... Nu mai pune, lasă-l. Pui mai târziu. Bă, curge! Cred că nu trebuia să faci. Bă, eu nu-ți bă, bă, nu pot să iei o canistră de benzină, că... Dar nu căzut din mașină, din canistră. Uite. Tu n-ai de canistră. De ce ai, frate? Hai, pa. N-aveai roate. Am dat foc la petard. La petard de foc. Nu mai contează, nu mai pune nici mai... Bă, dar curge benzina. Nu din mașină. Bă, din mașină curge. Da, bă. E tot 7 cu 7. Nu n-am... Bă, ce... Bă, măcar mai ai benzină. Hai să mai punem benzină în ea. Pune acolo. E. Nu merge. What? Apasă. Nu mai are benzină. Hai că mâncare avem. Ai mai găsit ceva pe acolo? Important. N-am mai găsit nimic important. Dar stai că tu conduceai. Și când o să-ți iei mașina ta, 2 secunde și eu stau partea. O să facem partea a doua. Da? Nu? Da. Pim. Închis mașina. Interactul set. Mamă, ce bine că am avut pistolul. Bă, dar eu am luat ghiozdanul, nu? Da, l-am luat.
Hai să mergem, repede, dă-i viteză. Hai că, dacă mai are benzină, asta e bine. A, gata, mergi bine. Hai să ajungem la 5.000 de metri. Măcar la atâta, că la 10.000. Mamă, ghici ce vine? Ce? A, nu vine nimic. Nu crezi că vine ce? Hai că ridic camera mai sus ca să văd și eu drumul, să nu dau nicio piatră. Eu ce de Bă, dacă o duci tu frumos, lasă-l, frate. bă, că pe aici nu spiet. Dacă pierzi o piatră, dacă dai peste o piatră, frate. Eu ce Dacă piatră. Uite, mai puțin și dai peste stâlpul ăla. Tu nu te uiți pe unde dai. Hai, bă, frate, că faci mișto de mine. Eu sunt Dodorel. Na. Dar să nu fumezi motorul. Nu fumează, că eram dat peste 2 stâlpuri acum. N-ai dat. N-am dacă m-am avut noroc. Bă, Nu ce e aici? mai contează. Bă, dar pune-o la un Ionuț. Băi, dar ce să văd? Bă, erau casă sau nu? Du-te pe autostradă. Bă, eu nu mai văd nimica. Mi-apare că e munte. Da, bă, e lăguit jocul puțin. Adică la noi e lăguit. La voi nu. Bun, ajungem la 5.000 de metri. Deci S-a oprit mașina. S-a oprit legendele că a luat radiatorul foc. Fumează motorul. Fumează motorul. Bă, uite, acolo era o casă, Ionuț. Bă, ce de... Hai pe jos. Vai. Moare, nu mai... Bă, benzină mai avem, dar știi ce nu mai avem? La motor, ulei sau ceva de genul. Bă, mașina mai pornește. Ia, merge. Ăla, o scos un leac de foc. N-are nimica. Dacă noi luam radiator suprem. Stai, bă, puțin. Hai că o mai oprim puțin să facem și noi. Facem un popas puțin. Dar hai, Bă, dar freza ta se vede... Nu mai... la ce freză mișto am. Ia, mai avem benzină? Da, benzină mai avem 7 litri. Bun, asta e bine. Ajunge la 5.000 Ia de metri. ce s-a întâmplat. Mamă, decapotabilă. Hai. Așa. Ia să vedem. Motorul ia fum. Hai, bă, ulei mai avem? Oil. Numai Apă, da. apă. Da, uite, apă de aici. De la radiator nu mai avem. 0 din 5 litri. Păi și ce facem? Mergem cu ea așa? O să oprească mereu. Tu vrei să mergi cu ea așa? Lasă să vedem dacă pornește. Dacă ne ține o leacă până încolo și dacă... Na, nu știu. Bun, dacă nu, nu mai. Dacă Papa. nu... Bă, am scos roata. Hai, bă, nu știi... Dar te împiși mașina, să mai zici mine. Gata, hai să merg. Așa. Nu. Gata, scos roata. Pornește. Pornește. Păi da, dar închide-o, ca să vin eu. Pornește. Lasă că merg eu cu ea. Deschide poarta, Turele. Roată? Da, mă, avem. Să fac asta. Hai, urcă. Mergi cu ușa deschisă. Hai, dă-i. Iau puțin aer. Hai repede. Gata, frate, nu mai scoate fum. Nu mai scoate fum, dar întoarce-te. De ce? Să dă-i, hai, dă-i, dacă nu mai merge. Mamă, ce e pe aici, bă? Fum ăla-i! Bă, dar e meu cu ușa deschisă. Eu te tractor. Bă, ăla era... Ia scoate fum, hai înapoi la tractorul ăla. Mergem înapoi la tractor sau mergem? Da. Da, mai merge? Nu prea mai merge. Ia, ce era acolo la tractorul ăla? Era un tractor. Dacă mai merge și mașina pe la tractor. Ajunge. Nu te... Lasă puțin să mai liniștească. Că am mers prea mult. Hungry-ul meu face hungry. Lasă, că nu e nimica special la tractorul ăla. Nu? Nu e nimica special. Hai să mergem. Da, stai că am uitat cum... Bă, dacă găsim ceva undeva mai încolo, oprim, frate, mâncăm și noi ceva, băgăm la burtă și băgăm și apă la motor. Water. Cum să spun în engleză. Hai, închide. Stăm în mașină, că nu mai are chef, nu mai avem chef să...
Acum dăm înainte. Și nu mai mergi. Deci tot e să fum la asta. Bă, Ia să o să mă trezesc ia foc mașina. Frate, eu o las așa, închisă și mai așteptăm puțin. Hai că mai mergem. Oh, uite acolo mergem. Păi Gata, frate, oprim mașina, nici mai are rost. Să o lăsăm. hai să Stai vedem. puțin. Eu mă dau jos Îți din dau și mașină. o armă sau? Bă, ce faci? Nu, ia tu o armă. Bun. Dar tu nu stai apropiat de el. Bă, da. Eu o să stau în mașină și dacă pornește, vin spre tine. Da. Dacă pornește. Dacă nu pornește. Dar sper că e ceva acum. Ai sacul. E? Ai sacul după tine. Mama, acolo putem să-i punem benzină, știi? Serios? Pornește, fă. Nu pornește. Nu e rușine. Care vrea mă bătaie? 1. Bun. Stai puțin să pornească. Avem ochelari de vagabond. Stai puțin să plece și asta. Pizza. Lasă și mie una. Da, stai să vedem dacă mai este. Schimbe de toalet! Vezi o schibidi. Da, nu mai avem mica, dar ce la sine. Ia. Pornește. Bă, nu pornește. Bine! A, nu, e cauza frânii, bă. Că nu știu eu să folosesc frână. Sau... Nu, chiar că nu mai pornește. Nu, acum serios, că nu mai pornește. Merge pe jos. Deci nu mai pornește. Bă, pornește, bă. Bă, ea pleacă înainte, dar nu pornește. Bă, nu știți. Bă, eu o las așa, o las Avem aici. benzină aici. Fix când ne trebuie nouă benzină. Bă, dar stai puțin. Ce s-ar întâmpla dacă punem benzină în loc de apă? Aș face motorul praf. Bine, hai să punem. Ia, ajunge așa. De schimba, eu nu mai pot să schimb. Păi și ce faci acum? Stai că vin, gata, au pornit. În sfârșit. Ui, pornești. Dar n-avem apă. Hai, bă, chiar așa. Ce? Iar nu mai vrea să meargă. Mam, dar eu sar pe aici, fac parcurs. Hai, bă, că merge. Dar merge cam încetul, nu Ia vezi? eu ochelari. Ia uite-te puțin la mine. Bă, lasă-mă ochelarii mei de vagabond. I-am pus pe mine. Vine mașina, ia, vine mașina. Vin eu. Hai că-i pun ochelari de vagabond. Lasă-mă, bă, lasă-mă mașina în I-am pace. pus în motor ca să mai merg. Păi și chiar că nu mai merge. Dar măcar am adus-o mai aproape. Noi suntem clar morți. De acum luăm duba, că aia e mai bună. Nu? Și conduci tu, stau eu pe spate. Bă, deci chiar n-avem... Hai pizza! Pizza! Ui! Merge pe jos, mă. Da, mergem pe jos. Hai, luăm și WC-ul ăsta pe noi. Toate casa s-au umplut de WC, un schimindi. Aici nimic? Nu e nimic în Hai, WC-ul mă, să ăsta. merge cu WC-ul. Bă, hai să mergem, poate mai merge duba asta. Nu, Mașina bă, asta. hai în față. De ce? Abandonă mașina. Bă, cum să facem prostia asta? Păi nu mai merge. Pun pariu că o să mai pornească. Dacă vii după mine. Primul. Uite, nu mai scoate fum. Asta e bine. Eu sunt bun. Deci mașina nu mai are nimic. WC-ul mamei lui de WC-ul că l-am lăsat acolo. Pune pe mașină. Păi pune că-l punem. Ia să pun. Sus pe mașină, dacă îl pui. Da. Dar mă faci praf pe mine. Ușa nu se mai închide. Lasă ușa, frate, n-avem nevoie de ușă. Când avem WC-ul. Hai, lasă. Dă-i bătaie, Ionuțe. Dacă nu mai mergi măcar să ai 220 la oră. Să nu mai mergi. Gata, hai, dă-i. Dă-i cu Hai, viteză. 3, 2, uite un fatuba. Bă, tu ai tras până la nebună. Am tras eu destul. Gata, frate, merge. Cea mai bună mașină din istorie. Ne ascultă și când dormim.
Pornește și când dormim. O fură țigani. Da, mai merge mult. What? Bă, eu nu știi să conduci. Iar țugati fum. Fumează. Iar fumează motorul. Motorul are ceva cu Iar noi. mai așteptăm două. Hai că avem noroc. Iar avem noroc. Noroc adevărat avem. Ia, baby. Bă, dar ce fugi? Mamă, erați doar pisici. Bă. Gata, gata. Mam, dacă... Ma, nu, aici tu trebuie să stai în altă parte. De ce? Nu ți se pare că-s cam mulți? Stau în mașină. Nu-i problemă. Bati tu, te rog eu frumos. Ia uite-l pe ăla. Șarpele ăla. E, nu văd. Bă, dar aici e Ce? magazin. Ia bă, care-i șmecher? Care vrea să Nu putea să-i bat. A murit? Da. A murit. Unul, bam. Bine. Doi. A, uite-l pe ăla, era lângă mine. Ce-oi păți. Și ăsta-i mort? Hai că vin și... Hai că eu fug după ei. Hai, rău. Nu, că e mai rău faci, că după aia e mai greu să-i omor. Ăsta a murit? Da, bă. Ăsta e mort? Da. E sigur? Da, bă. Mai vezi că vine la după tine. Mă! Cine ai vrea cu ăla, bă? Scafatul ăla. Nu. N-am vrut. Bă, nu trebuia să-l trezești. Prostuleac era. Bă, nu mă apuci! Zice dacă n-am vrut, domnul. A, din pupuitat de mașina, prost. N-am vrut, eu am plecat acasă. Ionuț, hai să plecăm, hai. Nu-i vina noastră. A murit. Cum nici asta nu mai am gloanții? Gata. Asta nu pot să-l omor. Ce faci, bă? Te-ai oprit acum? Mersi. Gata, am murit. Vine cu ciolanul după mine. Gata. Vine cu patentul. Da, băi, și cam asta a L-am fost omorât. episodul. Sper că v-a plăcut. Dacă v-a plăcut, mai faceți și alte episoade. Și ne auzim data viitoare. Pardon. Dar oare... A, n-am voie. Pare rău. Pa.